Intru înainte de căsătorie. Lăbărnicul meu are 2 luni, a filtrat cu o colegă de birou. Au băut apă de la același filtru, am înțeles. Ea îl place și el și-a dat seama, dar a continuat până l-am prins. Deci n-a băut apă de la filtru, a băut lapte și s-a prins. El consideră că filtrul nu este sinonim cu înșelatul. Nu, nici cum. Să faci ot dulci unei curve, nu-i curvie. E îndulcire la curvie și se canonizează. Se canonește, pardon. Măi, oameni, ochii spun ce cere sufletul. Asta e. Oricum bărbații suntem cu ochii un pic mai mari decât femeile, că întotdeauna avem câte o ispită mai. Femeile sunt pure, sunt sfinte. Niciodată nu transmit nicio ispită. Doamne ferește! Toată lumea crede că a te dezbrăca e păcat. Nu, a te îmbrăca prost e păcat. Nu? Când te duci la o întâlnire, te pui în valoare ca cel cu care te întâlnești să te placă. Deja tu îi transmiți lui ceva. Nu vreau să mă gândesc cum se îmbrăca colega Domnului din imaginea anterioară. Deci îi mulțumesc, îi dați slavă lui Dumnezeu că ați scăpat de un curvar, succes, găsiți unul mai normal. Deci n-am un bărbați normal,